Bună tuturor! Astăzi avem un alt episod cu pufusenile de Laco. Asta e a doua mea filmare. Tigrul, pisica, cățelul și iepurașul. Nu o să mai fiu și o să vedem alte pufuseni. Sunt noi, sunt unele mari și unele mici. Și în niște zi, uitați la episodul ăsta să vedeți două pufuseni mari. Și mai vedeți un episod să vedeți încă două pufuseni, dar sunt mici. Sau poate că le arăt pe amândouă în episod. Bine, iepurașul acesta este de aseară. Este de aseară. Dar are o cusătură aici. O cusătură. Și uitați. Seamănă la fel. Bine, nu la fel. Asta seamănă la fel cu el. Că ăsta n-are bunine și ăsta are. E gri, el e alb, are alb cu burtică și el are. Mov pe cap și el are. Ochii verzi și el are. Și... Scuze pentru asta. Și seamănă la fel. Bine, și cu asta seamănă. Dar seamănă mai mult ăsta cu ăsta. Că ăsta e gri și ăsta e crem. Are argintiu la ureche și ăsta are argintiu. Are alb pe burtică și el are. Bine, toți au alb pe burtică. Dar mai este ăsta care are și pe cap. Se vă uita la toate episoadele din Alesia și pufusenile, că la unele episoade sunt toată colecția de pufusenii. Și o să vă arăt cel mai prețios animăluț frumos. E un lirteac super frumos. Și sunt doi super frumos liliați. Dar că e aceeași. Să-i măsurăm. Uite, dacă punem unul aici și unul aici, este cât asta, dar nu știu ce e, că nu știu cum să-i spun. Și ne vedem într-un alt episod cu Alesia. Bye!